știu să-l fac, din păcate. Din păcate, stratul de nea de nici 3 cm de la Târgoviște nu i-a ajutat prea mult pe copiii care au vrut să arunce câțiva bulgări sau care au vrut să facă un om de zăpadă. Dar cum primii fulgi de nea așternuți sunt cea mai mare bucurie a celor mici, aceștia au profitat de peisajul de iarnă pentru a se distra. Îți pare bine că anii? Da. De ce? Da. Îți place zăpada? Mm. Și nu ți-au înghețat mânuțele? Putem să ne jucăm cu zăpadă, să ne facem un om de zăpadă. Și vine și Moș Crăciun. Și ai reușit acum să faci un om de zăpadă? Nu încă. E zăpada prea mică, nu? Da. Aștept să ningă mai mult? Da. Acum ai putut să faci om de zăpadă? Nu prea. Nu prea. Nu prea e așa multă zăpadă, nu? Da. Un om de zăpadă ai putut să faci? Nu. De ce? Pentru că e puțină zăpadă. Stratul subțire de zăpadă, dar care a înghețat pe străzile municipiului Târgoviște, a adus și bucuria săniușului printre cei mici. Îmi place și mă dau cu sania acolo și pe pârtie e foarte plăcut. Unii dintre copii au reușit să facă și îngerași. Un înger de zăpadă. Un înger de zăpadă? Ai putut să faci, nu? Te bucur, da. Canis? Da. De ce? Pentru că este iarna. Îți place zăpada? Da. Îți place să te joci în zăpadă? Da. Și n-ai înghețat? Nu ți-ai înghețat nasucul? Nu. Nici mânuțele? Ba da, mânuțele. Copiii nu-și pierd speranța că vor avea mai multă zăpadă în această iarnă.